Nouă poveste a bursei. Astăzi, ca de obicei, lunea la această oră avem poveștile bursei și astăzi vorbim despre o companie din tehnologie, specializată în tehnologie. O să vedem detaliile. Connections și unul dintre cei doi CEO, fondatorul, dar co-CEO în momentul ăsta, este Bogdan Florea, alături de mine în studio. Salut, Bogdan, bine te-am găsit. Salut, bine te-am găsit și mulțumesc pentru invitație. Chiar de la asta aș pleca. Ești co-CEO, sunteți doi CEO, o situație, trebuie să recunoaștem, nu des întâlnită, chiar rară, dar am mai văzut la UiPath, parcă între timp Dineș și-a luat alt rol, dar cum e? De ce doi CEO la voi? Să știi că sunt și modele, am studiat un pic și cu 3 și cu 5. Da, mă rog. Dar nu confundăm cu Consiliul de Administrație și Executivul nu, chiar și executiv. Consiliul, adică ar fi... Și câte un membru din Consiliul de Administrație se ocupă de câte un CEO. Da. Compania este într-o fază de creștere pe care ne dorim, să zicem, continuată pe termen lung. Avem ambiții foarte mari și trebuie să recunoaștem că la origine sau înaintea listării, compania avea o structură, un portofoliu de servicii destul de heterogen. Erau servicii diverse în zona tehnologiei, dar cumva erau linii de business care, de ce aveau o legătură mai puțină, unele dintre ele cu celelalte. Și având în vedere că am luat un avânt puternic și ne-am propus să ne dezvoltăm foarte mult în zona de software development și de integrare de tehnologii, atunci am fost puși în fața unei situații, să zicem, un pic mai atipice, în care trebuia să acomodăm și noile linii de dezvoltare și vechiul portofoliu de servicii și am considerat că putem avea un succes mai mare dacă avem o conducere bicefală. Bineînțeles că aici a contat foarte mult și chimia pe care o am cu Radu și faptul că ne înțelegem foarte bine și că avem cumva valori complementare, aș spune, nu identice, și ne completăm reciproc. A fost o decizie, să zicem, naturală. Asta cu valorile complementare e foarte bine, că dacă erau identice, știu cum e, când sunt doi români într-un business, totdeauna apar fricțiuni, dar când a început totul? De unde a început totul? De ce domeniul ăsta? Hai să povestim. Când a început Connections de mult sau când a început Connections în zona bursei? Nu, când a început de mult. În zona bursei știm și o să ajungem și acolo. Connections a început în 2005 dintr-o pasiune pentru tehnologie. Eram programator, inginer software la o companie multinațională și mi-am dorit foarte mult să am propriile mele proiecte, să încep să văd ce înseamnă livrarea de servicii software dincolo de, să zicem, sistemul foarte bine pus la punct dintr-o companie multinațională. Cumva mi-am dorit să intru într-o zonă plină de provocări. Chiar asta a fost unul dintre obiective, să, cum se spune, spice up a little bit the life, professional life. În plus, doream și îmi doresc în continuare foarte mult să construiesc organizații, să asamblez echipe, să livrăm împreună, nu e vorba doar de mine, evident, servicii de calitate clienților. A fost, pe de-o parte, și o nebunie și un pic de inconștiență, o ieșire din zona de confort și I took up the challenge, ca să zic așa. Bineînțeles că o perioadă am rămas și angajat, n-a fost o decizie pe care să o iau ușor și să mă rup total de zona de confort pe care o aveam, bineînțeles, din punct de material. Plus că trebuia capital pentru, nu? Capital și knowledge, pentru că, iarăși, un lucru foarte interesant pe care l-am dobândit prin eforturi proprii, să zic așa, cu pierderi din fericire minime, a fost faptul că din afară pare ușor de construit așa traseul în minte, traseul antreprenorial pe care îl poți avea, dar în momentul în care te apuci efectiv de treabă, lucrurile sunt cu totul altfel, apar elemente imprevizibile, apare cel mai important lucru pe care l-am perceput și cu care m-am
acomodat, ca să zic așa, destul de greu a fost gestiunea vieții de business sau a parcursului companiei funcționând într-o mare de incertitudini. În general ești învățat în școală, ești învățat inclusiv într-o companie foarte bine organizată, așezată, structurată, procedurizată, ești învățat cumva să funcționezi pe bază de risc minim și pe bază de certitudini. Că procesul de decizie se bazează pe valoarea riscului și pe alegerea drumului care îți oferă cea mai mare șansă de succes și, în general, mă rog, lucrurile sunt construite de așa natură încât drumurile sunt clare, bătute, nu aș spune că succesul e neapărat sigur garantat, dar cumva te îndrepți, n-ai surprize. Da. În momentul când treci într-o zonă de antreprenoriat, cu atât mai mult în România, și vorbim de, inclusiv acum se întâmplă lucrurile astea, dar în 2005 ne aducem cu toții aminte că nu erau neapărat, lumea business-ului nu era neapărat extrem de așezată, de organizată. Am avut de-a face cu o groază de incertitudini și am fost pus în situația de a lua decizii fără să am neapărat toate datele pe masă. Am mers pe principiu văzând și făcând, din aproape în aproape, small steps și a trebuit să înțeleg că cea mai mare calitate pe care ar trebui să o dobândesc sau să o perfecționez este cea prin care pot să am suficientă flexibilitate și să schimb cursul evoluției în funcție de deciziile care mi-apar la orice moment. Și asta se întâmplă, din păcate, sau se întâmpla, din păcate, mult prea des față de cât ar fi fost cazul. Întrebarea mea era care erau provocările în perioada asta de început, dar ai și răspuns deja la ea cu câteva provocări. Să considerăm o etapă până la listarea la bursă sau au fost mai multe etape? Nu, au fost mai multe. Care au fost așa pe scurt? Prima și etapă, schimbările majore în povestea asta? Prima etapă a fost cea, să zicem, agregării unei mase critice de angajați, de clienți, de servicii și aici a fost o zbatere continuă. Să și vorbim de serviciile astea, că spuneai de servicii diverse și până la urmă linii de business cu legătură, connection, apropo, da? Care sunt practic? Ce faceți voi mai exact? Noi facem, avem 4-5 verticale de business importante. Unele vin din negura timpului, chiar din 2005. Suport infrastructură IT, cu care de fapt am început, așa numita mentenanță la calculatoare, care între timp a evoluat evident. Ne ocupăm, facem suport pentru infrastructuri complexe, nu neapărat fizic, ci remote. Au trecut totuși 18 ani. Apoi zona de Digital Business Process Management, care înseamnă operarea de procese de business din companii, în general companii multinaționale, folosind instrumente digitale. Și evident că aici e o zonă mai greu de perceput, așa, într-o explicație sumară, dar vorbim de procese de procurement, vorbim de procese de operations în funcție de domeniul de activitate al clientului, că e vorba de comerț, că e vorba de producție, pe care le operăm folosind infrastructuri IT, softuri complexe de management al proceselor și așa mai departe. Apoi, trecând în zona de tehnologie pură, facem custom software development, ceea ce înseamnă dezvoltare software from scratch, de la zero. Ai o nevoie specifică pentru o aplicație software, nu o găsești în piață sau e foarte scumpă sau, ar trebui să cumperi o suită sau un framework extrem de costisitor pentru o nevoie foarte clară și simplă, vii la noi și îți proiectăm aplicația și să executăm în funcție de nevoile clientului. De-aia îi spune custom software development. Bineînțeles că zona asta s-a extins destul de mult și nu se mai pune problema doar de dezvoltarea unor aplicații mici, ci mai degrabă de dezvoltare și integrare cu alte tehnologii. În ultimii ani au apărut o groază de tehnologii și atunci puțin probabil să poți să dezvolți ceva fără să te integrezi, adică să comunici cu alte softuri, cu alte sisteme ale altor parteneri și cumva am migrat această zonă de custom software development în ceea ce numim astăzi transformare digitală și o să revin și la asta. Apoi zona de RPA, automatizarea proceselor de business pe baza roboților software, care cumva e
are câte puțin și din primele două sau cele două anterioare, Digital Business Process Management și Custom Software Development, respectiv intrăm în organizații, evaluăm harta proceselor actuale, propunem îmbunătățiri care să eficientizeze activitatea și în același timp să se plieze pe aplicarea instrumentelor digitale. În speță, deocamdată robot software, dar o să adăugăm și alte instrumente în portofoliu. Mă rog, mai avem o zonă de consultanță care are legătură în mare parte cu sectorul privat. Cam asta ar fi, să zicem, dimensiunile macro. Ne-am dezvoltat capabilități de proiectare de infrastructuri hardware și de implementare de infrastructuri de tip data center și, așa cum spuneam, am intrat și într-o zonă de integrare, preluând proiecte foarte complexe care au atât componente pe care le putem livra noi, cât și componente ale partenerilor pe care le integrăm. Activitatea de integrare e privită așa ca sau în unele medii, în unele discuții, e privită ca un fel de, cum să spun, comerț cu licențe și cu hardware. Nu e deloc așa, pentru că arhitectura sistemului integrat, în care tu decizi că iei ceva dintr-o parte și ceva din altă parte, de la un furnizor sau altul, și ți asumi responsabilitatea că ele vor merge împreună și vor livra valoarea adăugată clientului, e o activitate destul de complexă. Ar trebui sau se presupune că înțelegi un pic și din ce face celălalt și din ce face altul și ești capabil să livrezi și tu bucata ta. Deci un pic mai complicat. Și facem această abordare de servicii integrate sau de proiecte integrate, mai bine zis, pentru că am intrat de vreo 2 ani de zile, 1 an jumate, 2 ani și în zona proiectelor publice, unde marea majoritate a proiectelor remarcăm că sunt proiecte integrate și unde de fapt este un cumul de tehnologii și un cumul de servicii pe care le livrăm clienților noștri. Deci practic cam de când v-ați listat la bursă, dar până la listare să ajungem acolo, iată, ați crescut, v-ați dezvoltat, vorbeam de provocări, care a fost așa în momentul ăsta, că e clar, a crescut numărul de angajați, a crescut verticalele, nu? Au crescut verticalele, da, au fost provocări de tot felul. Gândește-te la criza financiară din 2008, care a tras după sine o cădere a piețelor, mai ales în zona privată, destul de drastică și pe care noi am trecut-o relativ bine, aș spune, cu creșteri anuale, nu atât de mari pe cât ne-am fi dorit, dar cu creșteri continue. Au fost tot felul de, inclusiv dezvoltarea noilor tehnologii și avansul foarte rapid al adopției lor să zicem, în zona de business, în zona comercială, faptul că mulți clienți cer sau au început să ceară din ce în ce mai mult implementări folosind noile tehnologii, o provocare în sine. Fiind sincer, acum ne dăm seama cu toții că o companie antreprenorială românească, chiar și o companie multinațională, are evidente dificultăți în a adopta tot felul de tehnologii care apar de pe zi pe alta sau de la un an la altul, nu în sensul de a le experimenta, ci de a le lua și de a le face productizabile, de a le folosi în mod real în a aduce valoare clienților. Este un efort foarte mare și de obicei costă bani. E nevoie de oameni care trebuie puși să experimenteze, să se joace cu ce apare nou și să decidă ce variantă sau ce tip de tehnologie poate fi folosit în viitor. Asta a fost o provocare și o provocare continuă. Evenimentele care nu au legătură cu zona de IT, cum a fost criza financiară de care vorbeam, iarăși au avut un impact, să zicem, pe care l-am gestionat cumva, inclusiv pandemia COVID a fost o provocare. În general, obsesia mea, noastră, a colegilor, de a încerca să avem o companie rezilientă care să nu fie pe cât se poate afectată în mod drastic de exterior, de schimbările pe care nu le putem controla de la economic, geopolitic, climatic și așa mai departe, obsesia asta a fost sau a generat provocări continue, pentru că a trebuit să ne diversificăm portofoliul de servicii, să ne dăm seama ce va merge, ce nu va merge, să luăm niște decizii care, de multe ori, unele nu erau neapărat bazate pe niște date foarte certe, ci mai mult pe instinct, exact cum spuneam. Te poți uita în Gartner sau în Forrester sau în tot felul de Magic Quadrants care îți spun ce tehnologie o să meargă peste 5 ani și așa mai departe. Adevărul e că în final poți să ai surprize, cum s-a și întâmplat de multe ori. Da.
Ok, și a venit momentul, a trecut pandemia, a venit momentul listării. De ce listare? În ce Chiar în fază pandemie era? a fost, dacă Da. în 2021. Practic, mă rog, da, imediat era în pandemie, logic, Da. cu valul ăla de listări de pe piața aero. De ce listare și cum e clar că sunt multe avantaje fiind o companie listată, sunt și alte provocări, da, trebuie să raportezi trimestrial, mă rog, nu obligatoriu trimestrial, dar mă rog, bănuiesc că tindeți la un moment dat și pe piața principală, deci să spunem trimestrial, trebuie să fii transparent, dar până la urmă astea sunt lucruri normale pentru o companie și care eforturile astea nu cred că, fiind mai mari la început, dar cred că aduc plus valoare mult mai puternic după aia și e clar că o companie listată are o seamă de avantaje. Până la listare, cum era cu capitalul? De unde obțineai capital? Capitalul a fost întotdeauna capital propriu. Am gestionat distribuția de dividende așa încât să avem suficient capital să ne dezvoltăm. Bineînțeles că au fost și finanțări bancare și cam atâta. Am ajuns cumva, probabil că am avut un pic mai mult timp să ne gândim în zona, sau eu să mă gândesc în perioada pandemiei și mi-am dat seama că suntem cumva la, putem să-i spunem, răscruce. Depinde cum o privim noi. Dacă vrem să o privim ca și răscruce de drumuri, e ok. Dacă nu, putem să ne asumăm în continuare același drum, să zicem, destul de lent pentru gusturile mele sau pentru așteptările mele și ale unora dintre colegi de creștere. Și atunci ne-am dat seama că cumva nu vom putea susține în paradigma existentă creșterea sau dezvoltarea companiei așa cum eram în momentul respectiv. Un SRL, companie românească, cu un management care începuse să se dezvolte, dar totuși fără, să zic, ingrediente care să facă un pic diferența la nivelul structurii organizaționale și a guvernanței. Nu vorbim aici că ai prins un contract mai bun sau mai rău sau că ai devenit partener cu o anumită companie. Pur și simplu, la nivel structural, la nivel strategic, mai bine zis, era clar că trebuia făcut o schimbare. Aveam opțiunea de a lua un partener, un fond de investiții, da? Ca partener un fond de investiții, în fine, un investitor care, în cazul nostru, fiind o companie de servicii, pe o structură într-o paradigmă, să zicem, tradițională de livrare de servicii, da? De fapt asta facem, nu un startup inovativ care are un produs pe care mizează și la care, evident, vorbim de investiții din zona de venture capital. În cazul nostru, repet, am fi putut spera la un investitor cel mult financiar, care investea niște bani și vrea un profit după o anumită perioadă de timp. Care investitor nu ne-ar fi ajutat foarte mult în zona de dezvoltare strategică, da? Practic primeam niște bani și cam atât. Mă rog, grosomodo, evident că aici sunt niște nuanțe. Alternativa a fost, evident, listarea sau, mă rog, atragerea de capital de pe piața aero. Evident că am profitat, ca de altfel toată lumea care a făcut lucrul ăsta, de un val de, mă rog, emoție pozitivă în ceea ce privește bursa. Și ne-am hotărât să ne asumăm aceste criterii sau în fine, deziderate, nu știu cum să le zic, provocări de transparență, de asigurarea permanentă a transparenței și a deschiderii către piață, în schimbul majorării de capital pe care am făcut-o și în același timp lăsându-ne drumurile deschise pentru alte majorări de capital sau alte, să zicem, investiții pe care le-am putea obține de pe bursă. Mă rog, listarea la bursă are evident și o componentă de PR, de imagine bună. Da? Suntem cumva, ca de altfel toată lumea, cum spuneam, toți cei listați în lumina reflectoarelor. Se vine și cu bune și cu rele, depinde cum o gestionezi. Da. Care e etapa următoare acum? Am văzut că creșterea continuă, da, e clar că aveți planuri și pe viitor. Care ar fi planurile astea? Rezultatele am văzut bune. Acum, care sunt următoarele planuri? Pentru noi, și asta a fost o decizie pe care, cum vorbeam înainte, pe care am luat-o undeva la sfârșitul anului 2021, începutul anului 2022. Pentru noi a fost foarte important. Ne-a luat un pic până am înțeles. Mă rog, e cumva o glumă, dar nu total. Ne-am concentrat foarte mult pe zona operațională și pe pe creșterea companiei, atât ca venituri, cât și ca rată de profitabilitate.
Pe crearea unei echipe sau pe dezvoltarea unei echipe, pe construirea unei echipe foarte puternice, stabile, puternice din punct de vedere profesional, stabile și pe creionarea unei viziuni strategice. Am considerat că, și asta spuneam că am învățat nu chiar de la început, ci după câteva luni, că de fapt dincolo de PR, de imagine, de comunicare, care de altfel e foarte importantă în raport cu investitorii, bursa te premiază sau te penalizează în funcție de rezultate. Poți să mai, cum să spun, îndulcești un pic rezultatele proaste cu o comunicare bună, poți să le mai strici, să mai strici rezultatele bune cu o comunicare proastă, dar în general, după o perioadă de timp, pe termen mediu, lucrurile ajung la un nivel de echilibru în care dictează aproape exclusiv rezultatele. Și din cauza asta ne-am concentrat foarte mult pe zona asta, lăsând mai puțin loc investiției în PR, în comunicare fără substanță de multe ori, așa încât puteți să vedeți că avem comunicate puține, targetate pe lucruri concrete care se întâmplă în companie. Așa am putea să facem multe povești frumoase, dar nu știu dacă e cazul. Ce urmează? Urmează în mod clar listarea pe piața principală, nu știu când. Aș estima un 2025, 2026 cel târziu, dar n-aș vrea să fac un commitment acum sau să contează și promit. condițiile din piață, contează și e totul schimbător. Acum e... Evident. Da, e clar că e un target ăsta. Este un target, da. Ne dorim accederea pe piața principală. Urmează niște ani sau 2 ani, nu știu dacă câți, da, noi estimăm 2 grei pentru economia mondială. Noi am pariat un side direction, dacă vrei așa, pe zona de public și considerăm că aici o să putem să ne dezvoltăm foarte mult echipele. Proiectele sunt extrem de provocatoare din punct de vedere tehnologic, au și o valoare, cum să spun, dau și un sens organizației în ideea în care contribui la implementarea sau digitalizarea unor instituții importante din România, împreună cu partenerii pe care avem în diverse consorții. Și continuăm drumul ăsta. Ne dorim în continuare să echilibrăm cât se poate de mult balanța între intern și extern, încercând să ne dezvoltăm și pe piețele externe, doar că, încă o dată, noi considerăm că în acest moment, inclusiv zona de economie privată din Europa de Vest, chiar și din Statele Unite, va intra într-o oarecare recesiune și aici se va vedea în mod clar stagnarea investițiilor în IT, nu numai în IT, evident, dar și în IT. Poate nu e așa, o să vedem ce ne rezervă viitorul, dar clar avem focus și pe creșterea, să zicem, clienților, portofoliului de clienți externi. Deci, cumva încercăm să construim o organizație echilibrată între public și privat, între intern și extern. Și, în fine, încercăm să dezvoltăm parteneriatele tehnologice. Știe toată lumea că suntem parteneri UiPath și, în fine, avem implementări de succes în zona asta și în România și în exterior. Continuăm cu parteneriatele tehnologice și o să avem, sperăm noi, surprize frumoase în următoarele luni, intrând în legătură și în parteneriat strâns cu alte companii mari, relevante la nivel global. Încă o dată, un parteneriat, că nu știu, poate știu telespectatorii, poate nu, un parteneriat nu înseamnă doar semnarea unor hârtii. Înseamnă antrenarea unor oameni, certificarea lor și, ținerea lor în echipă, prezența lor în echipă, fără să ai de la început sau poate nici după câteva luni neapărat încărcare suficientă pentru ei. Nu îți garantează nimeni că dacă îți certifici 3 oameni sau 10 oameni cu o tehnologie nouă, vei avea și contracte sau și servicii de livrat în tehnologia respectivă. Și este o investiție pe care trebuie să ți-o asumi fără să ai vreun randament, fără să aștepți un randament cel puțin 2 ani de zile, poate chiar 4, după care să începi să livrezi valoarea adăugată clienților. Da, iată, planuri mărețe, să spunem așa, mult succes, vă doresc mult succes și investitorii care sunt alături de voi
probabil o să rămână, alții poate o să vină, de ce nu, alături de voi. Contează, cum ai spus foarte bine, și ce livrați în primul rând. Asta, mult succes pe viitor. Încheiem aici povestea Connections. Mulțumesc. Vă dau întâlnire data viitoare. Până atunci rămâneți alături de programele noastre. La revedere! La revedere!